Eu lucrez cu absolut orice persoană. Eu am lucrat și cu nativi și cu străini, și cu copii și cu adulți, și cu corporații și cu persoane fizice, dar specialitatea mea, ca să spun în ultimii 12 ani, sunt adulții care au învățat în școală o limbă străină, dar n-au curajul să o vorbească. Cineva trebuie să deblocheze acele rotițe, pentru că limba este acolo, dar este inactivă, ca un avion mare și frumos, dar e blocat la sol. Și numai câțiva oameni știu cu adevărat să învârtă acea rotiță. Unde e acea rotiță? Cum o învârți pentru ca avionul să zboare de la sol, că are tot ce-i trebuie. Așa este și e minunat să găsească un om ca tine, care are acest talent, are deschiderea și face cu atât de mult drag această meserie de a preda limbi străine. Mă pot găsi în primul rând pe canalul de YouTube EasyTalk România. Mă pot găsi pe pagina de Facebook, Centrul de Limbi Străine EasyTalk, pe site-ul meu EasyTalk, unde sunt toate programele mele, și la sediul meu din Copou, de aici, la 100 de metri, la Camera de Comerț, este școala EasyTalk, sediul meu, unde vă aștept cu drag oricând doriți să vă îndrăgostiți de vreo limbă străină, așa să știți că se prinde și numai dacă bem o cafea împreună. Să știți că eu am fost la ea la birou și nu mai îmi venea să plec, plus că te-am urmărit pe YouTube și într-adevăr vorbești ca și cum ai fi nativ, efectiv foarte, foarte bine. Nici nu se cunoaște că ești româncă și vorbești franceză, italiană și engleză. Mai sunt pe platforme internaționale, mă duc ca să practic. Ei mă întreabă, dar ce cauți aici? Că tu parcă ești franțuzaică, parcă ești englezaică. Zic, ce cauți aici? Zic, să știi că un profesor care nu practică nu este un profesor bun. Și eu, în primul rând, trebuie să fiu aici, înaintea elevilor mei.